Hello frumoșilor, ce faceți? Bine ați revenit la mine pe canal. Astăzi avem un nou clip dedicat produselor terminate. Așa cum v-am spus și în ultimul clip de Empties, dacă mi-amintesc eu bine minte, v-am spus că pentru lunile aprilie și mai vom avea un Empties cumulat, deoarece în luna aprilie am terminat destul de puține produse și nu avea rost să fac Empties pentru 4 produse. Același lucru se va întâmpla și pentru produsele terminate din luna iunie și iulie, pentru că din nou în iunie am terminat foarte puține produse, așa că îl cumulez cu cel din iulie. Dar astăzi avem produse de toate, pentru toți, atât de skincare cât și de păr. Cred că avem și make-up sau nu. Oricum avem de skincare foarte, foarte multe, pentru că acestea sunt de fiecare dată produsele pe care le termin. Eu de fiecare dată când încep un produs nu mă opresc până nu-l termin și abia după încep altul, de aceea probabil vedeți în fiecare lună că termin produse de skincare și de păr. Make-up nu prea termin pentru că nu prea mă machiez, deci nu prea am când să termin produsele, dar zic să nu ne mai lungim și să-i dăm drumul clipului pentru că avem câteva produse. O să încep cu produsele de skincare pentru că acelea sunt cele mai multe și ce vreau să vă spun este că aceste produse eu nu le termin de pe o lună pe alta, adică nu le-am început luna trecută și le-am terminat luna asta, nu, sunt începute și abia în luna curentă, practic, le termin și atunci le pun în punga de Empties. Și o să încep cu un produs pe care sigur l-ați mai văzut la mine, cred că v-ați plictisit să-l vedeți la mine, sincer. Este vorba despre apa micelară de la Bioderma Sensibio H2O. Este apa mea micelară preferată pe care o cumpăr și o recumpăr și o recumpăr la nesfârșit. Mai am două ape micelare de la Bioderma și mai am încă două pe care vreau să le testez pentru că le-am primit spre testare. Dar mă credeți că deci nu pot să mă deslipesc de această apă micelară. Am descoperit-o acum un an și jumătate și de atunci o folosesc în continuu. Și vă spun sincer că de atunci eu nu am mai folosit altă apă micelară, chiar dacă am primit. Dar acum am două ape micelare primite, pe care chiar vreau să le testez, așa că după ce mi se termină aceeași butelcuță pe care o am aici în mână, o am și acolo, mai are foarte, foarte puțin, o să încep o altă apă micelară, dar vreau să vă spun că aceasta este absolut genială, este perfectă pentru un ten sensibil, pentru un ten mixt, așa cum îl am eu, este foarte delicată cu zona ochilor, curăță super bine machiajul, nu trebuie să folosiți 100 de cotonete, eu mă demachiez cu 4, 5, maxim 5 cotonete, oricum apoi intru cu gel de curățare, dar mi se pare cea mai bună apă micelară pe care eu am testat-o până în acest moment și v-am spus, cred că am terminat până acum vreo 5. Și nu mă machiez des, dar eu folosesc apă micelară chiar dacă nu mă machiez. Dacă, de exemplu, seara mi este lene să folosesc un gel de curățare și pe parcursul zilei nu am fost machiată, intru cu apă micelară și îmi curăț tenul și să știți că este the best. The best of the best. The best of the best. Și dacă tot vorbeam despre gel de curățare, am terminat și un gel de curățare de la CeraVe, acesta pentru ten normal și gras. Mi-a plăcut, să știți, este super fain pentru tenurile sensibile care, de exemplu, nu suportă alcool și parfum. Acesta este un produs ce nu conține alcool și parfum, conține ceramide, nu usucă deloc tenul și chiar le reglează foarte fain secreția de sebum. Mi-a plăcut, mai am unul exact la fel pe care încă nu l-am început pentru că am altul început în baie, dar îmi place și îl voi folosi în continuare când îi vine rândul, bineînțeles, dar este unul dintre gelurile mele de curățare favorite. Pe partea de ten, avem aici un serum anti-age pe care l-am primit într-un colet de PR de la cei de la BioAlea. Este un serum natural organic. Produsele BioAlea sunt în 80% din cazuri produse naturale și organice. Acesta, să știți că a avut în compoziție vitamina C, green tea, mușețel, baobab, aloe vera, foarte fain. Deci vreau să vă spun că mi-a plăcut super, super mult. Mi-a hidratat super fain tenul, nu lăsa peliculă uleioasă sau lipicioasă după. L-am terminat cam în 2 luni, el are valabilitate de 6 luni, l-am folosit doar dimineața și să știți că chiar își face treaba și fondul de ten se așeza foarte fain după ce îl foloseam. Oricum o să vă las toate linkurile în descriere, așa cum v-am obișnuit de fiecare dată pentru fiecare produs pe care încă îl mai găsesc.
Încă un produs. Să știți că luna aceasta am terminat doar produse care îmi plac. Nu știu cum am reușit. Dar nu am niciun produs de care să spun că nu mi-a plăcut, cred. Da, toate mi-au plăcut. Am aici o mască detox de la Naobei, nu știu exact cum îi spune. Este de pe site-ul BioCart. Am primit-o într-un colet de PR acum un an, ceva de genul. Am primit toată gama detox. Știu că v-am vorbit despre o apă micelară de la ei aici în Empties. Dar vreau să vă spun că această mască mi s-a părut absolut genială. O foloseam o dată pe săptămână. Este o mască facială Black Detox. Nu vă gândiți că este la fel cum este masca aceea neagră, practic, care trebuie să o deslipiți pentru puncte negre, etc. Nu, este o mască neagră, adică nu e neagră, e gri. Nici nu era neagră, era gri, nu știu cât reușiți voi să vedeți acolo. O aplicai pe ten cu un penson, eu foloseam cu un penson de fond de ten pentru că nu mi-aplic fondul de ten cu pensonul, așa că foloseam acel penson ca să mi-aplic masca, o lăsam 10-20 minute pe ten, în timpul acesta se usca, apoi o clăteam cu apă și vreau să vă spun că tenul meu radia de fericire, pe lângă că nu mai avea deloc secreție de sebum, eram și super hidratat. Aceasta să știți că conținea parfum, dar să știți că este certificată eco și este organică. Deci chiar produsele de la Naobei sunt natural organice. Eu prefer să folosesc parfum în produse, dar să fie undeva la sfârșitul listei. Dacă este la început, clar nu-mi priește. Chiar dacă probabil acel produs miroase genial, mie nu-mi priește. Dar această mască mi-a plăcut super, super mult. M-a ajuns o grămadă de timp, cred că un an de zile. Și un an de zile are și valabilitate, dar un an de zile vreau să vă spun că mi-a făcut tenul de bebeluș de fiecare dată când o foloseam. Eu zic o dată pe săptămână, dar n-am folosit-o chiar în fiecare săptămână pentru că câteodată uit. Am mai terminat încă o cremă ultra activă, nu mai stau să vă vorbesc foarte mult despre ea, este crema mea preferată pentru coșuri. În momentul în care îmi explodează tenul, aplic o picătură de cremă pe coș. A doua zi coșul meu deja se retrage, este una dintre cremele mele preferate pentru coșuri, dar care se aplică doar pe coș. Cred că am terminat 4 până acum și mai am una în baie, o voi recumpăra până nu o să-și mai facă efectul, dar nu cred că va veni ziua aceea. Deci da, îmi place și costă 13 lei. Ce poți să-ți dorești mai mult de la viață? Și ieftin și bun. Foarte, foarte bună. Absolut genială. Am mai terminat un săpun lichid de la Rituals din gama cu Ayurveda. Nu știu dacă pronunț bine, nu sunt foarte bună la engleză, dar este un săpun lichid. Este primită într-un colet de PR de la cei de la Douglas. Foarte fain miresea, foarte mișto, îți făcea mâinile, dar n-aș da niciodată 80 de lei pe un săpun de mâini. Îmi place, într-adevăr, eu l-am primit într-un set. Într-un set este mult mai avantajos. Dar să-l cumpăr separat, să dau 80 de lei pe un săpun de mâini, nu. Într-adevăr, miroase foarte fain, hidratează super mișto mâinile, dar eu nu aș da atâția bani pe un săpun. Chiar dacă este bun. Găsiți săpunuri care vă hidratează și miros foarte bine și la un preț mai mic. Dar dacă aveți ocazia să aveți un săpun de la Rituals într-o cutie din aceea cu scrabun de corp, gel de duș, da, se merită pentru că prețul la pachet este mult mai avantajos decât dacă ați luat săpunul separat. La fel, o să vă las link în descriere. Cred că vă las cel mai bine pentru set sau vă las și pentru set și pentru săpun și decideți voi. Dacă vreți să vă luați ori una, ori alta, ori niciuna. Și am terminat pe partea de ten, să zicem, mai am câteva măști de față, dar le vi le arăt la sfârșit, ca de fiecare dată. Am mai terminat și un șampon de la Bioderma, se numește Nod de S, bineînțeles pentru dermatită seboreică, pentru că știți că cu această dermatită eu mă confrunt de ani de zile și tot testez șampoane, pentru că la un moment dat scalpul meu se obișnuiește cu șamponul pe care îl folosesc și nu mai priește, așa că l-am testat și pe acesta. Mi-a plăcut super mult, să știți că îl puteți folosi atât ca tratament cât și ca șampon de întreținere. Eu l-am folosit ca și șampon de întreținere și mi-a plăcut foarte fain. Mi-a ținut dermatita sub control. Chiar mi-a plăcut și o să-l recumpăr. Momentan testez alt șampon, dar după ce termin pe acela, cu siguranță o să mi-l cumpăr pentru că este foarte fain, adică eu mă împac super bine. Are 125 de ml și având în vedere că îl folosești doar pe scalp, va ajunge undeva la 2 luni. Pe mine cam așa m-a ajuns, undeva la 2 luni. Deci prețul per cât timp mi-ajunge șamponul este unul foarte ok, plus că sunt dermatocosmetice și probabil știți deja că produsele dermatocosmetice sunt mult mai bune decât
cele care practic le găsiți în orice magazin. Bioderma nu găsiți în orice magazin, le găsiți online și în farmacii. Și mai am un balsam de la Bioderma, am zis să vi-l arăt tot acum, pentru că tot v-am vorbit despre Bioderma, un balsam de buze absolut genial din gama Atoderm pentru buze crăpate. Foarte, foarte bun a fost, l-am folosit până la epuizare, mai am atât din el și eram în stare să scot cu ceva produsul și să mi-l aplic pe buze, atât de bun este, foarte bun. Acest balsam este ultra hidratant, îl puteți folosi atât vara cât și iarna și toamna și primăvara. Nu are SPF, dar să știți că oricum vă hidratează foarte fain buzele. Eu l-am folosit toamna și primăvara, toamna și iarna, îmi cer scuze, pentru că eu atunci am buzele super crăpate și să știți că este super fain. Îl aplic de obicei și înainte să folosesc rujuri mate ca să nu mi se usuce buzele și chiar își face treaba. Am mai terminat și un deodorant de la Dove cu pere din gama Go Fresh. Am mirosit foarte fain, dar din păcate nu m-a dat pe spate cu persistența lui, adică oricum eu nu cred în momentul în care văd pe un ambalaj că scrie 48 de ore, dar măcar 5, 6, 8 ore sper că o să mă țină, dar din păcate nu. Într-adevăr, lăsa și urme albe pe haine, ceea ce nu-mi plăcea, dar asta pentru că era cremă, nu era invizibil. Eu nu am citit asta când mi l-am cumpărat, mi l-am luat și atât. Nu l-am găsit pe cel cu castravete, așa că l-am luat pe acesta cu pere, dar nu m-a dat pe spate. Văd că conține 0% alcool, probabil de asta, pentru că dacă conține alcool, doar că îi priește, ce nu conține alcool, nu-i priește. Practic ce-i bun nu merge, ce nu-i bun îmi merge. Ghinionul meu. Și acum să trecem la măscuțele de față, pentru că am terminat câteva. Wow! Mă mir cum de-am terminat atâtea măscuțe de față. Am aici una cu avocado de la Pro Cosmetics. A fost aceasta, a fost Collagen Mask. Mi-a plăcut. Să știți că toate măștile pe care le-am folosit luna aceasta mi-au plăcut. Au hidratat super fain tenul, nu a trebuit să le clătesc, problema mea eternă cu măștile. Apoi mai am aici o mască cu aur de 24 de carate. Aceasta este de la Seven Heaven. În cazul în care nu cunoașteți acest brand, au niște măști de față absolut geniale. Aceasta a fost pentru fermitate. Mască cu foițe de 24 de carate. Am fost o manelistă în momentul în care am purtat această mască. A fost toată o manelistă aurită, dar, bineînțeles, mi-a plăcut. Chiar mi-a hidratat foarte fain tenul. Eu nu pot să văd rezultate foarte wow de la o mască, adică dacă nu-mi hidratează tenul, clar nu e ok. Dar să văd dacă, de exemplu, tenul meu este mai ferm, nu ai cum să vezi după aplicarea unei singure măști. Adică ar trebui să folosesc o mască pe săptămână și doar aceeași mască. V-am mai spus asta odată ca să vedeți rezultate. Dar în rest, atâta timp cât nu mi usucă tenul și tenul meu este super luminos și hidratat, asta este tot ce îmi doresc și îmi place. Una dintre măștile mele preferate este aceasta de la Wen. Vreau să vă spun că măștile mele preferate sunt cele de la Wen. Aceasta a fost pentru un ten stresat. Când am fost stresată am folosit această mască. Și să știți că mi-a controlat foarte fain și secreția de sebum. Asta mi-a plăcut la ea după ce am folosit-o. Tenul meu a fost super mat, dar în același timp mi-a și calmat iritațiile de pe ten pentru că conține tea tree, ulei de tea tree. Aici avem o mască de la Skin Republic, măștile pe care le găsiți în catena, costă undeva la 13 lei. Aceasta a fost cu colagen antirid pentru piele mai fermă, mai netedă și mai tânără. Îmbunătățește elasticitatea pielii, minimizează liniile fine și atenuează ridurile profunde, în timp probabil, nu după o singură aplicare. Și mai am încă o mască super mișto, Peel Off, tot de la Seven Heaven, cu coconut, cu nucă de cocos și argilă. Aceasta se aplică pe ten, se lasă 15 minute și apoi se deslipește efectiv de pe ten și la fel tenul tău rămâne super mat. Asta îmi place la aceste măști care sunt practic peel off, că tenul îți rămâne super mat și porii nu mai sunt atât de dilatați. Foarte fain a fost. Și aici mai am una de la It's Skin. A fost o mască pentru vitalitate și hidratare cu blueberry. La fel, super faină, mi-a hidratat tenul, mi-a îndepărtat și excesul de sebum și, bineînțeles, la sfârșit tenul meu era luminos și hidratat. Și cu asta am încheiat, haideți că am făcut și o rimă, am încheiat și seria de produse terminate în lunile aprilie și mai. Sper că v-a plăcut, bineînțeles, lăsați-mi în comentarii ce produse ați testat
din ce v-am arătat, dacă ați testat, bineînțeles, și noi ne vedem miercurea viitoare cu un nou clip aici pe canal. Nu uitați, bineînțeles, să dați un like și un subscribe canalului meu de YouTube și ne vedem în curând, pupici! Vă îmbrățișez! Thank you.